Versetul de la care plecăm cu cuvântul nostru de învățătură la această mărită sărbătoare a Paștilor este din Evanghelia după Ioan, capitolul 20, versetul 20. Și zicând acestea, le-a arătat mâinile și coasta sa, deci s-au bucurat ucenicii văzând pe Domnul. Așa voi și intitula cuvântul meu de învățătură. Bucuria întâlnirii cu Hristos cel înviat. Dacă în prima zi de Paști ne-a preocupat un subiect foarte important, și anume acela ca tot să fie una, pentru că este testamentul de suflet pe care ni l-a lăsat Domnul Hristos. Nu mai detaliez. În pastorală am scris ceea ce era de scris. Domnul Hristos s-a răstignit pentru noi și a noastră mântuire și ne vrea pe toți să fim una. Dezbinările, împărțirile vin de la cel rău. La început Domnul Hristos a lăsat o singură biserică. Chiar dacă pe alte planuri diversitatea e admirată, din punct de vedere duhovnicesc, Domnul Iisus Hristos ne dorește să fim toți una. Din lucrarea celui rău au venit dezbinările și împărțirile de-a lungul timpului. Astăzi ne preocupă un alt subiect, și anume acela pe care vi l-am și anunțat. Bucuria întâlnirii cu Hristos cel înviat. În zorii zilei de Paști, ne relatează Sfântul Matei, în capitolul 28 al Evangheliei sale, în versetul 9, că femeile mironosite foarte grăbite și iubitoare de Hristos s-au dus la mormânt să îmbălsămeze trupul. Nu mai era. Îngerul le-a spus, nu este aici, a înviat. Și ele, grăbite să iasă pe poarta cimitirului, îl întâlnesc pe Domnul Hristos care le zice, bucurați-vă! Iar ele s-au proșternut la pământ și au sărutat picioarele. Și plecând ele în grabă de la mormânt, cu frică și cu bucurie mare, au alergat să vestească ucenicilor. Dar când mergeau să vestească ucenicilor, iată, Iisus le-a întâmpinat zicând, bucurați-vă! Iar ele, apropiindu-se, au cuprins pecioarele lui și s-au închinat. Bucuria întâlnirii cu Domnul nu poate exprima nici chiar textul Evangheliei, pentru că a fost una extraordinară. În aceeași duminică învierii, seara, când ucenicii erau adunați de frica iudeilor, în foișorul cel de sus, a apărut între ei Domnul Iisus Hristos și le-a zis, pace vouă! Și relatează Sfântul Ioan, în capitolul 20 al cărții sale, tot versetul 20, ceea ce am și citit la început. Și zicând acestea, le-a arătat mâinile și coasta sa, deci s-au bucurat ucenicii văzând pe Domnul. Bucuria întâlnirii cu Hristos, cu Hristos cel înviat, este una extraordinară. Și vă dau și câteva exemple. Exemple mai apropiate în timp de noi. La Sfântul Munte Athos și-a trăit viața Sfântul Siluan Atonitul.
la un moment dat a trecut printr-o grozavă criză sufletească. Cât pe aceea să se prăbușească în necredință. Și în starea aceasta de suflet, merge înspre Biserica Sfântului Ilie, Biserica Mănăstirii, să participe la vecernie. Și dintr-o dată, în fața icoanei împărătești a Mântuitorului, îl vede Aievea, zâmbindu-i cu bunătate. Și această dragoste ce s-a revărsat din persoana Mântuitorului peste el, l-a marcat pentru toată viața. A relatat apoi în amintirile sale, de a ști voi cât de bună, cât de blândă este persoana Domnului nostru Iisus Hristos. Mai târziu i-a întărit și pe alții, ucenicul lui Sofronie Saharov, trecând și el printr-o criză sufletească, a fost întărit chiar de Sfântul Siluan, care i-a povestit cum el a avut experiența directă întâlnindu-L pe Domnul Iisus Hristos cel înviat din morți. Acum veni mai aproape, pe plaiurile noastre. Toată lumea știe de Sfântul Ioan Hozevitul. El s-a nevoit în Țara Sfântă, dar a plecat din Moldova. Era de obârșie de la Crăiniceni, din județul Botoșani. Un băiat foarte inteligent, a rămas orfan cu bunica lui Maria. Și pe când era la liceu în ultimele clase, a murit și bunica lui Maria. Și era obiceiul în Crăiniceni, ca și în alte sate românești, ca duminica de Paști, după masă, lumea să se adune în cimitir, să pună lumânări la mormintele celor dragi, să cânte Hristos a înviat. S-a dus și el la mormântul proaspăt al bunicii sale. Și l-a cuprins un plâns sfâșietor. Clopotele trăgeau, oamenii cântau Hristos a înviat, el plângea, plângea, plângea. Și se uită înspre biserică și relatează mai apoi ce s-a întâmplat. Și vă citesc și eu, frățiilor voastre, acum. Era în amiaza zilei de Paști, când tot satul mersese la cimitir să se bucure cu cei adormiți în nădejdea învierii, aprinzând lumânări și candele la mormintele celor dragi și salutându-se cu creștinească urare, Hristos a înviat. Lumea se bucura, clopotele sunau vesel, numai un tânăr plângea suspinând. A plecat să aprindă o lumânare pe mormântul proaspăt de lângă bisericuța de lemn. Fiind el cu totul copleșit de durere, aude un glas din sunetul voios al clopotului zicând: nu plânge azi, copile, și nu fi supărat, căci iată, sunt cu tine. Hristos a înviat. Uimit, copilul se ridică și se uită împrejur să vadă de unde vine glasul. Atunci, din altarul cu zidul afumat, văzu zâmbind pe Domnul Hristos cu trupul înviat. La această vedere, micul orfan s-a luminat la suflet de chipul luminos al Domnului Hristos. A încetat plânsul și ori de câte ori a auzit apoi sunetul de clopot, își aducea aminte de chipul Mântuitorului înviat și îi se umplea inima de mângâiere. Vă mai dau două exemple. Unul este luat din poezia lui
Costache Ioanid Tâlharu. A reușit omul acesta în mod artistic să ne redea starea de spirit a tâlharului celui din dreapta, care a murit pe cruce împreună cu Domnul Iisus Hristos. Și știm bine că în sâmbătă așa mare, după ce Domnul Hristos a murit vineri pe cruce și l-a îngropat Iosif cu Nicodim în mormânt nou, în sâmbătă așa mare, cu trupul fiind în mormânt, s-a coborât cu sufletul în iad. De ce? Ca să bine vestească și acolo, spune Sfântul Petru în prima sa epistolă. Și să-i scoată de acolo pe toți drepții Vechiului Testament, pe Avram, pe Isaac, pe Iacob, până la Sfântul Ioan Botezătorul. Și toată ceata aceasta de sfinți a dus-o cu el în rai. Dar ultimul din ceată era tâlharul. Ei, Costache Ioanid a reușit să dea în mod artistic glas stării de suflet a tâlharului celui din dreapta Mântuitorului. Și zice el așa: și târziu, când paradisul s-a închis cu un vuiet lin, printre stele către poartă vine încet un biet străin. Ochii lui sunt plini de frică, părul în frunte, fața subtă, peste trupul plin de sânge poartă o cămașă ruptă. Ce vrei tu? Îi spune unul dintre îngerii străjeri. Cine ești? Îl mai întreabă, iscodind cu glas, cu ochi severi. Eu? Răspunde încet străinul, copleșit de un greu oftat. Sunt un ticălos din lume. Nu știu să fi fost păcat să nu-l fi făcut în viață. Am ucis, am jefuit. De copil m-a prins o vrajă de pahar și de cuțit. Mă țineam ascuns în pește și prădam pe cei bogați. Sângele curgea ca apa, apoi galbenii prădați mi-i luau toți cârciumarii și femeile pierdute și cădeam în zori, pe o vale, între brusturi și cucute. La altare n-am dus jertfă, nici o mierlă de când sunt, n-am știut de rugăciune, n-am știut nimic sfânt. O putere, un balaur, îmi da brânci să beau, să prad. Vai destul, vorbi străjerul, locul tău e acolo în iad. Și cu mâna lui întinsă, îi arătă în jos sub cer, într-o gură de întuneric, flăcări vii într-un crater. Se uită îngrozit străinul, iar apoi încet șopti: da, acolo. Dar ascultă, înainte de a muri, osândind fiind la moartea cea mai grea, mai blestemată, țintuit pe lemnul crucii, am văzut, hulit de groată, un profet murind alături, ba mai mult ca un profet, nu era un om din lume, ci sub fruntea de nămet îi plutea în ochi o pace și o dumnezeire în grai. El mi-a spus, privind în fața: azi vei fi cu mine în rai. Și acum o întrebare, un cuvânt mai am de spus. Dacă tot ce văd e raiul, nu-i pe aici acel Iisus? Oh, Iisus e aici în slavă, tot ce vezi îi aparține. Dar de ce ți-acoperi fața hohotind sau plâng străine? Rogu-te, o vorbă numai, nu știu cum să-mi spun amarul. Dacă e Iisus aici, spune-i că a venit tâlharul. Vino, poarta e deschisă, Domnul îi vorbește în plac. Îl privește lung tâlharul, pași înapoi se trag,
e Iisus acest arhanghel în veșminte sclipitoare, părul nu-i ai lui, nici brâul, nici cămașa de ninsoare, dar privirea blândă, ochii, ele, și-a căzut grămadă? Cum? Dar cine îl ridică? Ochii lui nu pot să creadă. Doamne, sunt murdar și îndrențe sunt! Și sfrânse vorba în dinți. Eu în haine de lumină, eu tâlharul printre sfinți. Și luându-l blând cu sine strălucitul voievod, lângă tron ducându-l zise, el mi-a fost întâiul rod. Concluzia versurilor. Și acum să știi oricine, unde a intrat tâlharul, nu-i pe lume om să creadă și să nu-l primească harul. Nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduința. Unul singur nu se iartă niciodată. Necredința. Necredința pentru că necredința este păcat împotriva Duhului Sfânt. Și ne doare dacă sunt și oameni care nu cred în învierea Domnului Hristos și mai rău, nu cred nici în Dumnezeu. Și pe bună dreptate, în versul Vasile Militaru, dădea glas unui adevăr. Orbule, te întreb pe tine și răspuns gândit în cer, dacă soarele tu nu-l vezi, nu e soarele pe cer, ca și soarele din slavă, Dumnezeu cuprinde firea, cei ce cred îl văd în toate, orbii nu-l văd nicăieri. S-au bucurat femeile mironosite că l-au văzut pe Domnul. S-au bucurat apostolii în după masa Paștilor că l-au văzut pe Domnul și că le-a zis pace vouă. S-au bucurat toți creștinii care au avut o experiență duhovnicească directă și l-au întâlnit pe Domnul Iisus Hristos. Acum Sfântul Apostol Pavel, în prima epistolă către Corinteni, se lega de faptul că unii dintre tinerii convertiți se îndoiau de învierea Domnului Hristos. Și citim în epistola aceasta, în capitolul 15, de la versetul 12, iar dacă se propovăduiește că Hristos a înviat din morți, cum zic unii dintre voi că nu este învierea morților? Dacă nu este învierea morților, nici Hristos n-a înviat. Și dacă Hristos n-a înviat, zadarnică este atunci propovăduirea noastră și zadarnică și credința voastră. Ne aflăm încă și martori mincinoși ai lui Dumnezeu, pentru că am mărturisit împotriva lui Dumnezeu că a înviat pe Hristos pe care nu l-a înviat. Dacă morții nu înviază. Căci dacă morții nu înviază, nici Hristos n-a înviat. Iar dacă Hristos n-a înviat, zadarnică este credința voastră, sunteți încă în păcatele voastre. Și atunci și cei ce au adormit în Hristos au pierit. Iar dacă nădăjdim în Hristos, numai în viața aceasta, suntem mai deplinți decât toți oamenii. Și acum concluzia salutară. Dar Hristos a înviat din morți, fiind începătură învierii celor adormiți. Acesta e adevărul zdrobitor pe care l-au experimentat contemporanii Domnului nostru Iisus Hristos și de atunci încoace mii și milioane de oameni. Iar noi astăzi, când avem bucuria, ca a doua zi a praznicului, să fim împreună cu frățiile voastre, tocmai acest lucru vrem să-l subliniem prin cuvântul nostru. Bucuria întâlnirii cu Hristos cel înviat. Mai subliniez un mare adevăr și cu acesta termin. Întâlnirea cu Hristos cel înviat
este foarte probabilă aici la Sfânta Liturghie. Ucenicii erau în camera de sus, de frica iudeilor, tocmai pentru a săvârși Sfânta Liturghie, și a venit Hristos și le-a zis, pace vouă. Dar ziua, alți doi ucenici dintre cei 70 mergeau înspre Emaus, Luca și Cleopa. L-au întâlnit pe drum, în ziua de Paști, și nu l-au recunoscut. Și când s-a apropiat seara, ei l-au invitat să rămână cu ei, că e târziu. A rămas cu ei. Și la cină, când a frânt pâinea, adică a săvârșit liturghia, să le dea, să mănânce, l-au recunoscut. Unde l-au recunoscut? L-au recunoscut la Sfânta Liturghie și și-au zis apoi, oare n-ardea noi sufletul nostru când eram pe cale și când ne tâlcuia Scripturile? Deci, Sfânta Liturghie, întemeiată de Domnul Hristos în Joia Mare, este slujba la care, dacă o luăm în serios, și noi ne întâlnim cu Domnul nostru Iisus Hristos. Și nu este bucurie mai mare decât a-L întâlni pe Domnul Iisus Hristos, Cel Înviat. Și de aceea, spuneam și la început, referindu-mă la cuvântul de ieri, ca tot să fie una, că una e biserica pe care a lăsat-o Domnul Hristos. Și în această biserică pe care a lăsat-o Domnul Hristos, slujba importantă este liturghia. La liturghie, invocând Duhul Sfânt, prescura și vinul se prefac în trupul și în sângele Domnului. Și avem și noi posibilitatea, ca și ucenicii Lui la Paști, avem posibilitatea de a ne bucura întâlnindu-ne cu Hristos Cel Înviat. Acestea sunt gândurile pe care am vrut să vi le împărtășesc, iubiți frați și surori, la cea mai mare sărbătoare creștină, la sărbătoarea Paștilor. Eu cât n-aș dori să am putere ca și Sfinții Apostoli și să vă pătrund în suflete, dar lucrul acesta îl face Duhul Sfânt. Și chiar voi încheia pomenindu-i doar pe doi dintre inspirații neamului acestuia care au dat glas bucuriei de Paște. George Coșbuc, conjudețeanul dumneavoastră, în poezia La Paști zice așa, și cât e de frumos în sat, creștinii vin tăcuți din vale și doi de se întâlnesc în cale, își zic Hristos a înviat și râde atâta sărbătoare pe chipul lor cel ars de soare. Sau Ioan Alexandru, sat transilvan, căsuță de pământ, mușcată la fereastră, busuioc la grindă, ștergar curat, icoane pe pereți, ziua învierii și noaptea de colindă. Rusalii bobotează și postul către Paști și Maica Domnului în plină vară, holdele-s mult, secerător puțin, viața noastră țară milenară. Secerător puțin, pentru că din motive obiective au plecat în Spania, în Italia, în Franța, în Anglia și în alte părți și cât n-am dorit să vin acasă, mai ca să le înlesnim calea înspre a se întoarce acasă, cei ce ne conduc, cei ce chivenisesc treburile publice, trebuie să le creeze condiții ca aici în România să aibă ce munci. Aceasta a fost doar o paranteză, plecând de la faptul că bucuria întâlnirii cu Hristos cel Înviat au simțit-o de 2000 de ani până astăzi toți creștinii și reprezentanții noștri absoluți, George Coșbuc, Ion Alexandru, au dat glas acestei bucurii. Această bucurie vă doresc, iubiți frați și surori, și frățiilor voastre, cu prilejul Paștilor și nu numai, ci în toată perioada pascală ce urmează și, de ce nu,
în toată viața pe care Dumnezeu o dă să o trăiți pe pământ. Hristos a înviat!